Boiu Chiruleinen zich, Beate. Ce șmecherie! Oi, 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 oi! Deja e profesionist! Oi, oi, oi! Zice Hristosa mea ce m-am întors! Hai da mai yes! Oi, oi, oi! Dubiți greu să-mi pun la... Oi, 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 oi! Super! Vai, dar n-am fost eu niciodată la... Dai, că deja mi-au venit să-i iubiților! Dar ia stai, arătăm la Sorin ceva, un... Vezi că ești care stai mai în față. Da, mai în față? Ia, bă! E bine așa. Hai că și alții, Ionul, hai! Hai și altul! Du-te, du-te! Yes, dubi, să le arătăm la șoareci, dar să le dau globuri pe față! Bă, dar nu știe frică să umbli cu el! Bine, nu,